Vă salut din nou, dragi prieteni, și bine v-am regăsit la cea mai îndrăgită rubrică de pamflet din județul Suceava. Vă invit să rămâneți alături de noi pentru câteva minute pentru a urmări rubrica de astăzi, Bufonul nostru. După aproximativ 2 ani de când s-a preluat guvernarea de fostul USL, pentru că nu prea mai există nici amintiri cu ei, de exact cum era de așteptat, constatăm că parlamentarii suceveni, cel puțin o seamă din ei, sunt parcă intrați în vreo gaură de șarpe. Nu de alta, dar i-am căutat, nu i-am identificat pe nicăieri și sigur nu ne ostenim să dăm din ei printr-o astfel de locație. Până la urmă, corpul devine imun la venin cu cât este mai obișnuit cu el. Revenind la parlamentarii invizibili ai județului nostru, primul om care îmi vine în minte și despre care nu am auzit nimic de ceva vreme este deputatul Cezar Cioată. Traseist profesionist, Cioată a uitat probabil că reprezintă un electorat în fața căruia este dator cu vreo câteva explicații vis-a-vis de activitatea din mandatul domniei sale. La o simplă căutare pe pagina de internet a Camerei Deputaților, observăm că activitatea domnului deputat este net superioară celorlalți, la rubrica partidelor din care a făcut parte. Dacă a început timid în PPDD, partid pe lista căruia a fost ales deputat, însă a considerat că i-ar fi mai bine prin alte grupuri parlamentare, Cioata a devenit un anonim și se pare că va sfârși terifiant mandatul de deputat. Probabil domnul Cioată o fi crezut că politica este mai simplă în PC, pentru că sigur cea lui Dan Diaconescu nu a înțeles-o. Ce-i drept, avem dubii în continuare, însă ne abținem de la comentarii. Cel puțin până iese și domnul actual președinte al Partidului Conservator pe județul Suceava cu vreun comunicat. Sigur, încă muncește la el. Așadar, politică nu, deputăție nici atât, seriozitate mai greu. În schimb, leafa vine, timpul trece, oamenii uită, iar partidul involuează. Haideți măcar să vedem cum stă cu muzica. Thank you.
mai bine era la Crușa, acolo, la Crușa mea. Când mă duc la București, eu mă simt ca în povești. O iau bine în fața mea, să-i arăt de putăția. Când mă-ntorc în Suceava, său că parcă-s la Jilava. Încă n-aș avea deșe, dar 2 ani de mandat mai e. 2 ani de mandat mai e. Da, dar nu mai vorbim moldovenește, așa vorbește literar și o să vezi că te înțeleg. Cezar Ciuată mă cheamă, sunt deputat de Vatra Dornei, sunt fost miner, 12 ani și oare am lucrat la suteran la 300 metri în pământ, da? Inginer electromecanic, suteran la mina de uran de la Crucea. Prima întrebare, personală, în numele meu personal, de unde aveți bani să ne faceți mape la fiecare? Răspundeți toată la urmă, vreau frumos. Vă spun, și la oameni simpli în toată țara. Vă rog frumos. Al doua, știați că venim astăzi la dumneavoastră? Nu. Vedeți cum am venit noi la dumneavoastră? Da. Vedeți, și la dumneavoastră nu te-ați neașteptați decent, îmbrăcat? Atunci ești liber să pleci. Ești liber să pleci. Deci, domnul, și eu am fost 14 ani inginer miner. Da. Am avut respect pentru oameni, chiar și pentru la cel mai... Eu am fost președinte sindicat. Nu, atunci ești liber să pleci. Haideți să depășim faza. Deci, nu, vă rog frumos, ești pe proprietatea mea, ești liber să pleci. Deci, te rog frumos. Vă mulțumesc frumos. Ești rog frumos. Vă mulțumesc frumos. Vă mulțumesc frumos. Nu plecați toți atunci? Vine să mă jignați la mine în casă? Vă mulțumesc frumos. Pa, no, păi joacă și vezi cum de-a mea. Ești liber să pleci, ești liber să pleci, ești liber să pleci, ești liber să pleci. Sunt într-o stare, să spunem, execrabilă, execrabilă, execrabilă. Dar eu sunt un tip jovial, sociabil. Ești liber să pleci. Deci am venit să discutăm despre asta, vine să mă jignească că eu nu sunt îmbrăcat bine, nu? Băi nesimțit, băi nesimțit, băi nesimțit. Eu sunt un tip jovial, sociabil. Ei, nu oricine poate ajunge deputat atunci când dicția e proastă, accentul e penibil, cunoștințele sunt puține și capacitățile limitate. Cert este că, în prezent, Partidul Conservator, condus de sârguinciosul Ciuată, este în alianță cu PSD-ul. Altfel, probabil că cei 0,1% pe care îi reprezintă la nivelul județului Suceava nu l-ar fi interesat nici măcar pe Ciuată, care încă nu s-a regăsit pe mai nicăieri. I-aș face urări și domnului deputat pentru alegerile europarlamentare, însă mă umflă râsul și cred că mi-aș răci gura degeaba. Până una alta, domnule Ciuată, ne mișcăm și noi mai cu talent? Nu de alta, dar ne e dor de câte o goangă cu accent moldoviniesc. Hai, nu vă mai conservați atât că trece termenul de valabilitate. Vorba unui mare partener. Mâna pe lopeți. Cam atât, că oricum e cam mult pentru cineva care nu prea mai există. Vă dau întâlnire săptămâna viitoare când vă vom prezenta un personaj la fel de interesant, însă nu stricăm surprizele de pe acum. Vă mulțumesc pentru atenție. La revedere!